ce diaree am avut! Iar am rămas fără hârtie. Poți să-mi dai una? Ai, nu tu, bă, băiatule, bă! Hop, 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 hop. Prea moale, mai vreau una. Hop, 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 hop. Prea tare. Mai vreau una. Mulțumesc frumos, dar nu e bună. Mai vreau alta. A ce facem? Pasăm acum. Mai dă-mi alta. Hop! Prea ascuțită. Prea jegoasă. Mai vreau. Hai, hai, băietele, că mă cac pe mine. Am rămas din nou fără hârtie. Mai poți să-mi dai câteva, te rog? Mersi. Am rămas iar fără hârtie. Bă, dar cât te caci, bă, în gâtul, mătii, bă, te caci atâta, numai te caci atât, știi, gata. Dar sunt vremuri căcăcioase. Ce să fac? Ce căcare am în mine de 3 zile. De la ce dracu o fi? Ce dracu e aici? Ce dracu ăsta? Gem Morena? Cred că de la asta mă cac în ultimul hal. Da? Gem Morena. Gem fără fițe. Tăiați! Nu asta, nu asta am vrut să zic, că! Stai acolo! Unde dracu e? Ce dracu mă fac, că n-am hârtie? Iar mi-au bătaie de la... Asta e. Cu ziarul mă șterg. Asta e. Băieți! A, ne vedem săptămâna viitoare, pa! Băieți! Nu faceți asta! Băieți! Alo? Centrala! Careva, băieți!